Cei care mai aveți timp, rămâneți la acest ultim parastas. Părintele Gavril Roman, cel care într-una din zile mă va duce și pe mine pe ultimul drum, astăzi bea vinul în cinstea lui Nicoara Timiș și ne cheamă și pe noi să bem acest pahar de vin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea spre ființă, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu pe noi în ispită, ci ne izbăvește de ce rău, că Ta este împărăția, puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cu duhurile drepților celora ce s-au săvârșit, odihnește, Doamne, și sufletul robului Tău, păzindu-l pe dânsul într-o viața cea fericită, care este la Tine, iubitorule de oameni, neîntrodignata, Doamne, unde toți sfinții și drepții se odihnesc, odihnește, Doamne, și sufletul robului Tău, că Tu singur ești fără de moarte, mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Tu ești Dumnezeu care Te-ai pogorât la ea și-ai dezlegat durile celor ferecați, însuși și sufletul robului Tău odihnește și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Una curată și prea nevinovată Fecioară, care născut mai presus de fire pe Dumnezeu, pe acela roagă să odihnească și sufletul robului Tău. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila Ta, ne rugăm Ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru odihna sufletului adormit, roba Dumnezeu Nicoară cu neamul lui cel adormit, pentru ca să-i se ierte lui toată greșeala, cea de voie și cea fără de voie. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Ca Domnul Dumnezeu nostru se așeze sufletul lui, unde drepții se odihnesc, mila lui Dumnezeu, împărăția celui și iertarea păcatelor lui, de la Hristos Împăratul, cel fără de moarte, și Dumnezeul nostru se cere, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Dumnezeul trupurilor și atât trupul, care a încălcat moartea și pe diavol ai surpat, și ai drept viață lumii Tale, însuți, Doamne, odihnește sufletul adormit, roba lui Dumnezeu Nicoară cu neamul lui cel adormit. În loc luminat, în locul verdeaț, de odihnă, unde a fugit toată durerea, întristarea și suspinarea. Orice greșeală săvârșită în această viață, cu cuvântul, cu lucru, cu gândul, cu știință, cu neștiință, cu călcare de poruncă sau cu neascultare, în timpul zilei sau în timpul nopții, ori a căzut el sub blestemul tatălui sau al mamei sale, sub blestem preoțesc sau arhierei sau alte păcate săvârșit ca un om, ca un Dumnezeu bun și iubitor de oameni, iartă-lui, Dumnezeu să-l ierte, să-l odihnească. Că nu este om să viețuiască, nu greșească, numai Tu singur ești fără de păcat. Dreptatea Ta este dreptate în viață, cuvântul Tău este adevărul. Că Tu ești învierea, viața și odihna dormirobului Tău acesta. Nicoară, cu neamului cel adormit, ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Cuvine să cu adevărat, să Te fericim pe Tine, născătoare, prea de Dumnezeu, pe cea-i pururea fericită
și prea nevinovată și Maica Dumnezeului nostru, ceea ce ești mai cinstită decât ruminii și mai mărită ești, fără de asemănarea decât serafimii, care, fără strecăciune pe Dumnezeu Cuvântul, l-ai născut pe tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu te mărim. Pomenirea Lui să fie din neam neam și fă-Lui veșnica pomenire, în veci pomenirea Lui, în veci pomenirea Lui, în veci pomenirea Lui. Dumnezeu să-L ierte și să-L odihnească în pace, să fie veșnică amintirea și pomenirea Lui să fie din neam neam. Dumnezeu să-L ierte. Doamne ajută, și un minut vreau să vedeți că la această întâlnire a noastră este prezentă fiica Mary, fiica lui Nicoară Timiș. Mi-a cerut să nu o las să vorbească care emoții, dar îi dau microfonul să ne mulțumească și să-și amintească pentru o clipă de tatăl ei. Mulțumesc mult! Sunt foarte emoționat. Domnilor primari, tuturor care au fost prezenți astăzi pentru comemorare, vă mulțumesc din suflet. Mary, dragă, asta a fost. Ai avut un tată strălucit și ești mândră de asta. Vă mulțumesc, dragii mei. Se fini la comedii. S-a terminat. Altă dată o să o facem și mai lată. Cu primarul lângă noi. Salutări!